Dragi constanțeni, la final de mandat vin în fața dumneavoastră cu un mesaj pe care îl încep spunându-vă că sunt mândru de dumneavoastră și că sunt mândru de orașul nostru. Poate vremurile, poate timpul nu au fost cele mai blânde cu mine și cu echipa mea, poate așteptările dumneavoastră, la fel ca și ale mele, erau mai mari de la acești 4 ani pe care i-am încheiat. Dar vă rog să mă credeți, vă spun cu mâna pe inimă, că am lucrat zi de zi, cu pasiune, alături de echipa mea, pentru ca orașul nostru să fie din ce în ce mai sănătos, din ce în ce mai puternic. Rămân peste 50 de proiecte în implementare, în diferite etape, proiecte cu fonduri europene, cu fonduri locale, cu fonduri guvernamentale, proiecte ce depășesc 900 de milioane de lei ca valoare totală. Orașul este fără datorii. 2% este unul din gradele de îndatorare cele mai scăzute din România. Practic, Constanța nu are datorii. Rămâne o echipă aici la primărie ce are criterii de integritate, ce are standarde, ce are proceduri și care sper să lucreze din ce în ce mai mult, din ce în ce mai bine în slujba dumneavoastră. Pentru mine a fost onoarea vieții mele să fiu primarul dumneavoastră timp de 4 ani. Mă rog la bunul Dumnezeu să rămâneți sănătoși, puternici și uniți. Așa să ne ajute bunul Dumnezeu, dragi constanțeni.